Bună seara, Titus Nămutrescu, ghine venit moabeta armânească. Tora seara, nizem, iara gârții. Nizem sărună, tom șatlu că se vă sărună, și va să trăm moabeti cu cula lengiu tricu, țichiro de 33 de ani, o da scală, acolo sărună, iminga sărună va na spună ea eu, tora ia sit pensii. Are îngrăpsit cărță, pe armânești, cu grami grecești, amaș cu grami latini, tora este șmai, care țințini poți, cu la ghine viniști tu, ceva din obete armânească. Gini va flai. Da? Florentina, fiată mșată și cântătoare bună. Și Maria tot așa o cunoscui. Gini va flai și tot si va zină soțului va navdă. E mulți soți, mulți vizum că scârsir din obeta ți va o dizvârtim tora seara, așa că și mine am niheam așiți emotions, cum zici tu chiar niheam ahoria, că mea știni erai dascala câți ani. Daxe, daxe. O să erai bună studenți tine. Și am nădia. Culea noi ca fioară to moabe să ți le dezbărtim la este podcast de Armâna Mea Media. A urchim când au zboară țin de zărțini le armânește. Și știu că știnii crescut știu una taipă, știu una soi armânească. Va naspui niheamă ti știi păpâni, știi părință, și după aia va naspui pe radă și de hoara eu de strag părinții păpânia tăi, de livăzli, de paicu. Vă spun. Păpânile, paplu și baba, să aflară la hoară, megala livadia paico. La, Marle livăz. la livăț. La livăț și când se drară, le zicea câlivi. Când zuseră protoară, drară scânte câlivi. Și când le fugi frica de ali pasaj de turții, atunci care a rămas acolo, a drară și case și le climară micraș megala livadia. Deci s-a sunut livăț, dau livăț. Era tot livadi. Micrava zică mic și megală mare. Mic și mare livadi. Care ginea la... Tora, eu, baba mea era de la Stamali și era la Nică Livadia, acolo. Toți frații și măsa ei fugiră Calaraș și acolo este soia. Paplu Giogan Lenziu, el se află la Mărlivăț. Era, că cum zicea, ori mași, ori din casă mași, care mi-afla de poactă, era mamarle Nicutir, Livăț. Avea cășerii, era, avut era, cățea era tugiarul, embor. Era și cașlul vindea sărună. Zuțea Evgelie, lua trenul și după fugea în sărună. Până era, când era șturțile, că era granița deschisă. După zuțea de Gumengea și fugea în sărună. Că cum știm, nu ședea la livăț iarna, fugea la câmpuri. Paplu îți ducea obari, Ianița, lângă baltă de Ianița. Acolo era toată soia. Când omul să vină vâlgările și comitageazle și vrea și Macedonia fugire turții și avea toată mintitură și că ți paplu, că le toate astea le învățai de apoacă de el, a văzut ceva, paplu avea părați mulți și toate le dădea de patrida. Să fugă turții și să nu aproache vâlgările
το Μακεδονίας nun Ilian Sărună. Și era unul tu organuσε. Era un la stat și lângă statul. Și dădea părați de aruvele, de tufeche. Avea, de poate zis, era Zana, ești arhivolu, era de Livadi, Olimbo, Elasona, de Olimbo. Zana Iatrulu. El era arhivo și îl zise să dară o madă, un parei a lui oameni, a lui Sliștibă. Și el frate și fot, era, să-ți văd că frate și paplu, era înălți aproape a 2 metri. Și l-au cumnațli și de scântă cu sorin soț și adrară zați 12 inși. Și la toți avea roveli. Comitageazli, vâlgărli, îl băgară tu ochiul ta slăvatămă. Da ori mași învățăm că scăpă, că era cu sorinea lui. Un era Ioria Lengiu al Ciulii și alaltul tuși al Chioșii. Și a scăpă de tihi, a scăpă. Și când un cu sorin zis ea este și ăsta, ei vor stivată, și dadun va și alanță. Atunci zise Afensu, al Cola al Lengiu, era fratisul, era Afensu și Dada era de la Galimani. Zise, sfugim cât în sărună. Și vineră sărună toți dadun. Și vineră drimos. Acolo mă afla și eu. Drimos. Când să dră, viara își ducea la Livăț, iarna, și avea drimos și defteră cășerie. Una avea la Livăț și una drimos. Didea tot la tipatrida la și ajuta mult duniau. Putea să lua ciflichea, eu avea ciflichea și era chihăie mari și avea ingheți cu 15 ingheți de fumeli de la Livăț, era la țeligatul, zice, al paplu ăsta, îi aduna, că nu putea tot să aibă, cu plată să ia un loc și își ducea cu ei, oile de dun și ajuta una la altul. Și avea ingheți cu 15 ingheți de fumeli. Aici se fudea, de fapt, viara își ducea la Câlivi, la Livăț, iarna, iarăși turna Drimoș. Când se sparse omul, când o arseră hoara la unii 944 de germani, de atunci nu-și duse altoară, Paplu. Nu apriche hoara, că nu vrea să vadă cum să drăiește hoara, era arhondiaua, oamenii era toți chihăiați cu părați, cu arhondiau, nu era aici să zicem, eu sunt o abuț și nu știu, era arhondes și îmi zicea, Afendi îmi zicea, zici că ție averea cu arhondeliche, ție are. Zice, când un arhonda scade, este arhonda. Și nu-ți frică. Ala de avutlu, năulu, să hibă frică. Și asta o zic că ți-a o zis pe grecească limba și când o zic că la lansă popo, ție asta. Și eu duc și la Afendia mel, ne drag cum este. Și armase aua și de pați frate și lansă fuzir obar. Acolo smărtare și fetele a lui, surările a lui. Nu vrea, era mult ghine și nu vrea Paplu Gioga Lengiu cu nu mai era, nu vrea să fugă cană de la Câlivi să ducă în România. Zice, nu fugiți, va mânca, poate, va să avem toți să smâncăm, să nu fugiți. Ala, ți să dar vinere de poate măgirile, luară toate ești țifliche, niscând
de la liveță în cumpărare țiplichi, avea aminte, paplu Amel nu vrea, a este zis să-și ducă la Duneaua. Nu voi eu hotărâri. Și a rămas de poații, bine Germali, și noi când ne aflăm acolo, nu avea prota. Că ți Germali și părazii le alăxiră. Și te spun, este istorie mare. Adică cu mulți de soi, iertare, adică cu mulți de soi fugiră câte Românii și câte alte locuri, câte alte Vasilii. Românii își duseră. Locuri alte nu avem mai în România, că se vineră măgirile și luară tot asta pășunea eu avea și nu avea eu, dacă propaganda, tot dar mai mulți oameni nu fugire că se le ziseră că va să află loc bun acolo, oile avea, asta era averea lor. Duseră, gini prota la dapa sara, duseră, fugire de dvălgărie, de cadrelatera cloții, de să aflar... Caftă ca matigini. Ca matigini, ala nu... Ala și aici rămas erau ații de gărții și el nu... Zduse ți-l graiul avea, le văzi. Duneau Alexi Hoara, mașa asta, eu rămase, este mușiteața a naturii, cu pădurile, cu păduricile, apa, scură fântânile. Asta iubeți prota. Ala, tatu Amel îmi zicea, nu era asta iubeți mușiteața a hoarilii. Mușiteața era nu într-o pădure. Avea locuri vuluaze pline de chitche de toate turlii, mușiteață și noi ca fciori nic să alăgam tot. Nu era frică, învățăm acolo. Asta unoară, vidzui un ahtare vuluag la Ionescu teta Todora acolo la Licosta și vidzui și înticniți înzățea afende Amel. Amel tatore și mana mea să aflare și el megala Livadia. De la Ierocosta și Lengiu. Chihăiați toți, paplu, ala ștuți chihăiați-li, prota, ținură limba. Limba o ținură cu... Nu era de aici, zicea, să nu zburăm, să nu... Dar cât avea câte chirolul, își zicea, ala chihăiați-li ținură limba. Și limba o ținură mult o ghinici de alante, armânești hoarele, că se gândește largul, că ele sunt gata de gramuștea, fugiri de gramuștea, când le vinea, le păsa. Și când ești largul, asta o știți voi, tu, României, că ved eu cum țineți și timatele și limba este la lichetul a fciorilor la noi, fciorile cum sunt, la voi o zburăși cu limba și noi o greșim o ații. Nu zburăscu. O ținură limba. Și avea și arhondiaua asta. Ala țeadra. Cu scrimea era, tot paplu zic eu, toți chihăiați era. Nu luai țisibă. Li susea de la buric. Li mutras sanco scrazi chihăiați cu chihăiați, așa te simți. Chihăiați și asta nu mai chihăiați cu chihăiați, ninte zină, ninte sfugă toarmănii, ninte zină mângirile, atunci nu înțelegi sadra. Gramuștean, lua gramușteanul. Pervuiana. Că ți la megala Livadia, este la 70% sunt o gramușteani. 20% sunt pervuiani și alantă 10% este Samarina și ne scândă
Tesalia, trecă la Larsa, așa eu trecățea. Moscopolian nu aveam. Tora nu știu pe ține scânță, a hărheară zică him de Moscopoli, nu aveam moscopoliani. Poate strecură, nu știu, zucană. Și asta eu zic eu tora, nu zic, nu de să vărvivliu, ale ți-a vzit de mărli. A asta care are dinti de polemlu, protlu, baba, șeftare, sunt i grămușteani, i pervoiani. Nu are smintire de apoații când fugiră tu Armenie, tu România, tu înțel, niham să dânară, luară pervoian cu Misticarea de grămuștean și ala cu greț, ca nu are. La unănile n-au 160, când a fugiră de hoară și își duseră la câmbăr, a că țară și ahtări lugurii, a la când să fțea un actare, atunci toată fumealea, din nu de la afară de casă, îi săra, ți sădra. De la unănile n-au 170, atunci nu putea să dinisească ceva. Eu escu de eșță. Eu nu aflai zorii. Zorii au trecut în minte. Ne scânte cu sorinii mamari, le trecut zoria. Pogodișul cu chiar mult bun. Loc să tot feo. Simt sănătoși toți. Torții altul, zic că la hoara, a esta eu v-aș duc, altul v-aș să stibă istoria. V-aș mușiteața asta, apile de vrei, care, fântinele, și nu într-o pădure poți beai apă. Tora, oamenii... Vreau să întreb, Nehiamă iertare, ti vără ținoare vizută hoara, li văd, canoară, vărăoară. Știi de a chicăsică o vizuș când erai Nehiamă cam mare, când erai... Mari vizuine. Aveai una de frate, ca am mintată, am dau vizuș hoara. Cum v-au zugrăpsești asta hoară, ti vără ținoare vizută li văzli? Proto aveam tu minte. Că ți cană de-a noastră nu-și duseră hoară, că ți-a bine polemlo, avea și cheruș și fcior paplu, frate tatoniu, zori mari, li cherură tute, și nu vrea să ducă să vadă a esta, iar ala. A esta eu aveam acasă, a esta eu era ninte să sar de hoara. Și tot aveam asta, ți ghini trețeam, ți eram adrenați toată duneaua. Când își făcea nunta, eu ținea dau stămâni, bărbații își ducea să taie leamne, mierile să dară, furtații își ducă să ajută, suratele, organele își bată, preftul nu ajungea, ducea de una casă la lantă să-l încurună. Oile avea 200 de mili oi scăpări. Genurile tute, că acum înșiși cum se mercă, că s-au scherate copii de oi când se remusi hoara. Avea cășerii 3. Mai mare era papiu. Alanții era un evreu și un de Larsa, de Tesalia era și fugiră Magonia. Și asta tora iubeți, este, ca cum zici, fisi, natura. Asta Xenu Ivazine, eu când nești eram cu unica feata, prota, eram, că ți-era scală, prota, când Dumnezeu mi-a arcat acolo, eram lângă Gumengea. La estul locului aveam protoară iunești. Și zici, zați ani acolo. De acolo ți bărbatul, zice, va te duc la Livăț. Când înești protoară, și trecui ațea, hoarele trecui daule, și după să intrăm într-o tu pădure.
ațea nu o greșesc cu canuară, ațea mușteteața fagurile, de una parte și de altă parte, când ațea unul țărnu, Dumnezeu, când treia ea este, dar îți vezi Dumnezeu, ajungea cloții și îți vezi valea, pade, sibă cu arații apă să scadă. Eu îți ducea este faguri, nu știu. Eu vrea să alină. De poate cât fugi de el, ești un pade. Un pade, să-ți eu ești cu tora. Eu nu ești cu tu munte, vezi un pădărici, ale când intră, vezi țințile șopatele. Țințile șopatele cură apă mșată. Lângă țințile șopatele, Paplu Amel Paplu Lengiu avea casa aproape 400 de metri, dar cu frate și fote. Și surările lor, cherața era Canache fugit în România, un leven de șa, când zicea, că se uvidzum, când nești zise, de 80 de ani, țin cicioarele, care se mea lasă la 80 asta, care se mea lasă, vă zin cu cicioarele, se mea la granița, vă zin cu cicioarele, to-i lada. Ne-a să învidzum fratele ale babi, stamu, la clăraș, l aflăm să dară visinadă. Visinadă omul și adră, nu era și tutihi, că la livăți avea vișini, cerașe, purni. Aesti era. Și el vrea să ia de la livăți. Era tu polimu țințiani, tu micrasia. Vine și fugire acolo. Cât ne vedzu, solonirea ce să zic, nu a greșesc cu și asta, cât ne vedzu și zicem, him nipoatele, dădum cu sormea, nipoatele ali sorta Maria. Cât țări să zborască, ficiorile lui adânați, nu zbora fende navdu. Nu. Smea las unul arăș, zinto elada, zvedu sărună, zved livăți, zinu sărună, să dar parela și zved levco pirgo. Și-a mor. Și nu putem, omul să-l ducem, noi drăm cu bărbat de mult, nu putem. Și când nu ziseră oaspe, zise, mai gine more, zise, ți-l vrea, zise, poate să morea cloții. Mana omul era un om, eu mai didea, nu las da. Ție, zice, el va zinea și care să morea, nu era, vă-l îngropam lângă sorsa. Aia nu vrea. Și aia zice. Ala nu vine și la cloți. Ine, era și soră și fiata lui a cloții, harau când neasim, teta cherața cloții cu țințile cu surini, sunt umași nipoții. Și aia li pun haraua, când te intră tu hoară, se ghina este tuti. Ia stim și la poate să nu hibă aesta eu avzam de vechli, ala fisa, natura, este mult umșat. Și că aței nu vizut livăzli, lipsește snizez, duchița este mușuteață. Mușuteață. Și la tine ai găsit, știi livăți, tu cartii, tu viviu, tu ții cântiții are intrata este hoară, cam a cănăscute așa. Hoara asta, nu știu, se închide ușa în cheam. Livățile avea apă, arații, chischină, multă apă. Nu știu care se arate asta lugurii, eu ziceam nihamti și cai, al avea și multă bună boață tuți. Melodia. Tuți. Aici, eu știu eu soia, chihăiații tuți, era cântători
și cu boață bună. De la apa cea bună, șarațea. Și tora asta cățeu, zic eu, cățeu, bânai, doctare, noi cântam ca fițu. Fumealea noastră, și când ne dădeam pe eu la fumealea noastră, cântam, arneam borlu, cântam, ne zeam la oi, cântam, ne zeam la agur, cântam, unzeam casa, cântam. Până și când îi o adreseam, cântam iara. Cânticul nu l-o lăsăm. Numai șarmânește-le și grăsește de toate turlii. Ala este nu avea nuntru, era clarinul. Clarinul era protru. Și bănăm tună hoară, drimoș, nu era, dau fumei, eram armâni, dau fumei, eram, alanți era dopi, nu măgiri, nu era dopi de cloți. Și el era cu sevasmul oameni, avea multul sevas la Paplomel, că se duse acolo și era... Iertare, nu duci zborul, ți v-ați că se va smoți, tinii. Tinii. El avea tinii, era tinisit om, știmi om, Pablo. Și ajută și acloți tu harul era că ți de popolimul tuți nu avea zori. Și când vine și măgirile tolantul hară, îi ajută să dar scăiolul și biserică. A este daulile vrea multul. Scăiol și biserică. Să învățăm și să avem piste la Dumnezeu. Căția asta era un, cum zic, caracteristic, era una de tinimă a armâilor. Era multul, avea piste, multul, ortodoxe. Vezi, și mierli din niți fetele aveau ații un cruții. Namisa de sufrățeale. Eu vizuie tări babi aveam tare, a este, știi, bravo. Și apoi avea și minghiuși, tora nu le-am, că ți-el ni luară nepoatele, minghiuși ca ni bilbee era, așa ți-a hâtă de hrisafi, și vine un rascală, eram auați în sărună, mă trează de vieni, loaia este minghiuși. Era ca armâneștele. Zice, asta este armânească minghiușe. Zice, eu de vieniu luai, că ți-a cloțeare, zice, sunt toți simna, zice, banga, toți sunt o cloți. Vumba. Zice, nu știam, zice, asta, în armâni tu sunt o cloți. Deci, lipsea să știm istoria. Istoria să știm, dar să putem istoria, ochii, nu tot casa noastră, ala să știm masul, că când știi politismolul, de toate părți poți să alegi bunul, să știi cum să le adari, să le asta cum zău, la tateria, să le iudisești toate, asta vreau și când eram miclimară să dar sfundul una suțată de mlerli, că se meresea multul folclor, toată asta, cultura armânească. Că ți-aș dau le fetele, petrețeam tu la suțata asta de la Livăți. Și când mi climară un oară să ghina, macă te riseaște asta, eu nu vreau mai, erlurii nu le vreau mici, eu vreau mai scântul să joc și să înveț. Așa este. Vă să dăm pe hoară. Ala, da, știm să jucăm. Nu știm armânești să cântiți. Și asta este cultura noastră. Te-ți aprotă oară, adrai horodia. Și învățăm armânești să cântiți. De poate vă să spun știi cântiți. Învățăm cântiți. La umușa esta, la daunili, patru, la lunili ținții, nu era efcolul, că nu zicea ca în arminescu cânticul. Și eu zic, să învățăm. Aflai, deci, panturi, eu omul o drai, asta eu vreau. Învățăm. Și Efcarpia, la armâni, era un altul,
Nicu Lisița, matematicos, și el era de partea de Ianița, știa și el avza, ale nu le știa gini cântițele și gri sormea cloții era și sormea ajută să înveață cântițele. Și cu nu vrea, noi aflăm oameni, zică, ne scânte cântiți, protul are zis cânticul armânescu la Daunili 7, fermii să dră adunarea armânilor. Zisem să le împărțim, să nu ziceam idele, Evcarpia, noi zisem Tihoara i să sparse și Evcarpia zise și din venit oaspețile mei. Ela omul o avză Dimitri Parasco, protoare, zice, nu bag și cu organe, și o dră, și tora este cânte, că nu vrea să-l luavde și să-l zică, lu cântă șeli, și cu organe tori o dră și Dimitri Parasco îi băgă și clarinul, sare drată imnos la cate numtă. Și este cântiți va scherea. De mine este o cântic, era că îl cântam la cate numtă. Avea cu zbor, cu... Boatea, așa. Și vreau să-mi torn o cloție, aveam bună boațe la livăți, ala, când arăia oile noaptea și dea tuța cloții și zbura, și raftanli când andra și nu avea și lucru altul, adra și cântiți. De-ația livăzli au cântiți a lor, mașa lor. Discli de Johnny, ocli de amur, că ești tine, mușat armân. Asta când eram și mai tineri, că eu cântam ghintora, de-ația hiți tor tineri cântați. De poate cade boațe și nu poți cânti ceva. Era asta și asta să dră cânticul fuzi. Un alt cântic este tuti istoria. Le aveam tuti de afendi, de tatul Niamel. Tatul Niamel biți 3 taxe la gimnasiu, dus, la ei țilo, le băgat minte și mai multe. Știa și limbi și că vrea să dară și el cu emboriu vrea să, că le zice să dară asta era fensul cu cășerile, ala să dară și magine și avea minte tare. Ala vine polimlu, din isi și el scăiolul, din isi riștute. Și ne zicea tot în istorie, că țea noi istoria când eu ne ziceam fiatele, știam mult din istoria armâilor. Ți sunt, eu sunt, ți him. Și alante propagandele le lăsam în afară. Știam, prețeam să arcăm și că ți prețea să ținem. Și ne văsea piimatele. A este pima, eu arădeam și ziceam, cantul, divăsealul și asta, era chita la biserica, albățaria. A țări și ne arădeam, ca nu băgam tu minte, să le ziceam noi. Și când fui să le grăpsescu, tu ți-am ginător, băneajă tatăl meu, ginător și le spun, zici, sau ați le grăpsescu. Că ți tu te zboară, nu te misescu. Și un altul este Melta. Melta, Miltiadiu, zici, Melta este cel de la Livăț. Era eu când se gudea cu vâlgarile și luară la 13, la ununile în 113, sintră chilchi și fuziră și vâlgarile. Cum s-a lumtară armâile? Avea țințisut armâni. Eu s-a lumtară a cloții chilchisi. Și avea țințisut de gramuștiani. Și alții avea. Și când biții tută esta mai hilșloara asta eu vrea, este mult umșat pima asta, mult umșat pima.
până și cu sorinile știa că când o înviță afendi și sorările lui, măniță mutrea că ți-ți ducea la scăiola, le avea subsidi și pe mărtare, dau 3 taxe îți ducea, ei să-ți ghivesească. Și le avza tuti. Și popă de dada zis le avza mai este. Și strategolul îl băgă ună cruții. Și zici tora, fciorlo estu, tinerlo. Eu zici, tineru, om, te-ai suseari, să-i bag cruții? Ce vă zic galanță? Și zice, zic tatăl, cât se zici? Cât se-i băgarea lui cruți? Oh, nu zice, cruții băga mași, lerli, nițli și la morță. Bărbații nu băga cruții. Și esta e mult umșată pirmă. Tutti mersesc. Noi le cântam tutti. Eu ne aflam, cântam. Și când ne băga vără, știți, mai, nu, a hurchea unul și noi acățam, le ziceam tutti cântițele. Ne răsea. Tine crescut și am vârligheată de limba românească. Tu taifă, tu soi, avdeš cântițli alor, avdeš esti poemati, da po angrăpsi și știni cărți, când da unii șapti și prota cărticăți, eu angrăpsi și masa duc din aminti? Și aprota cartea. Și la daunile 7 părămituri. Eu hurhi de la daunile. La daunile era de mine un an stathmo. Ți va Când a hurhi. Ok. Eu hurhi. Câțe chirui mana. Fără tineri era și fără să așteptăm, până atunci nu ne ticni canoară să îngrăpsesc. Că ți ne părea că limba românească nu vă schiară canoară. O zburam. Și în casa zburam mai și asta. Și că cum zice tora frate, nu, zițeale baba. Veastă, nu într-o casă mai și armânești. În afară va să înveață grățește fciorlii. Ala nu într-o mai și ondus, nu puteam să zburăm ceva altul. Zburam mai și armâneștile. Că nici stisbele nu putea să se înduchească. Și a hurhi la daunile, bodzor, ora cu care, mași afendi, mași tatăl armase. Tatăl multi ăștia, ala când him gineri în viață nu sunt doar mâini, va să zborască, nu are să zborască cu mana cum zbora, va o șuță limba. Și atunci zici să înrăpsești cum ne scânte, să adune scânte zboare de fciorli și de nepoțile mei. Cât se va schiară limba. Și cât ai să înrăpsești cu molivru, cu tu cărță. De poate tu, Troan, aduci să înveți computer, să îngrăpsesc cățel la carte care va liști, tu l-ai susibă mai ghin la computer. Și îngrăpseam, toate astea le adunam. Vine Mihali, nepotul să-i băghine cloții astea, zice, tete, îngrăpsești-mă la... Când vă să vedem ceva? Eu îngrăpseam, dar nu-mi tehnică vă să scot vără carte. Tu să negu acasă, zice, parametri mai gine, ala parametri crescute, că nu știam mana multe parametri. Ala mana nu aveam. Tora. Și îngrăpsia este parametrurile. Ne ajută să spun că să dar un PSD, când părinții aveam matiti, acloții, și o dramă asta. După, zici, vreau să adun mai zbor la vidzui că cânteți le adunai, era multe. Și îmi zice bărbatul, îmi zice și fiatele, a darle a drai un altă Biblie. A drai un altă
era τη 3 eram la Suceava de Armâni, duși să drăm ție drămă cloții, că ți ca immerologiu să aibă la îți dusi cherută, o cherută ti mine nu-ți dusi, ala tie era cherută, să bă eu fugi, de asta și armase. După lexicolul. Lexicolul o drai că eram niheam adunată când nu știi oamenii ți sminduiesc cum în afară, tine știi de soia că ți limba este limba, limba are acții, limba nu te lipsește, că că nu este ohtros limba este politismo, așa ți învăța eu. Și când mi mintini, am văzut, nu zburmaș, nu grăpsimam, repede, ala, când ședzi la cicioarele tale, vă să afzi lăschi, ala lăschile fug de pață de liche, fug. Și grăpsii a asta și eram, mași a asta, știam, eu aveam de papluși, baba, manna, soia, tută. Era zborul testu proto dicționar. Este un lexicolul verdele, la daunili paspre și este am acolo și gramatic psâni și este toate adunate zboarele, ti prăvză, iți sibă, este va ulea, poate să află multe luguri într-o acolo. Și mai multul de acolo de taifă. Zboarele i-a adunat. Iți știam, este. Și care să aveam vără apori, aveam și afente, da, tatul la care să dare în actare va spărați. Nu este, nu mi ajută nici suțată de fermi. Era zise și noi. Ala este mi ajută, era cu Sorinlu, tachial zica, iar este și el nipot, a sorsa a papgioga lengiu. Ala eram dadun, ca nici ne vedeam mult că ți era ene așa mai mult, baba Ocea, o vedeam mai mult cu babdimcea, și cât neșa cloții, el avea o fabrică și era ghine, și zic cum ore tati, zici, adra asta lugurie, zici, la... Știi, voi zici, că ți niște noi la gramatli, eram la scriu proți. Și noi zici, nu eram proți, și îmi zicea părinții, acolo ți mutriți și voi vă drați omul mult buni cu fabrica. Cât vizu asta, bomule culă, zice, eu și minduiam este zile, limba schiare, care de niți fioli, niți, bici. Oi, că din lua telefon și îndea de părați mulți, știți, îndea de și de asta, băgai și-o și scoși multe. Se băgine. E și asta. După scoși la antimaniți cu piimatele, o scoși pe latină scheta, asta lexicolul prota, eram minduia și zbagu și latina, pe latina zborul unul. Ala, cavzam și ahâti multe și eu nu ești cu nu pot să avdu, că ți-mi este în Cursescu, nu pot. Eu ești cu dascală să înveți, îți dau de asta știu. Și nu pot, nu asta, nu alantă, nu este bun, lugurie. Ala, mi-află un categhiti, profesor de Aristotelio, și era român. Zice, asta, dar zice, voi să bag și pe latin. Bagă, zice, și nu te minduiați-va. Luai și eu un far. Le băgai pe latina. După, duci eu asta la centru elinitis Aristotelio, este în altul pe limbi asta. Și cât duci era cazazi în lăsă asta, muri, mult bun, nu era român, cât vizu, știi ți-a dragi fiată? Fiată? Eu știu, nu știu voi ți-a dragi, cum e.
Aesta zici că răzvrei, v-au bag tu diadictul ăla, nu avem părat să dăm, oi v-au scot protătii. O scoși pe casă, pe viviu, și când, cât scoși alantul de-apoa, grețescu, armânescu, îl duci, acolo la centru, îl închizi glosas și o băgară pe internet. Că ți-ai zis, a lucru nu este atât, zici, a lucru este că tot duneaua. Mult farm îndeade și istoria este tu de adictio. Putem să o aflăm online. Internet. Ne zise este de la Hinet, zise că nu află, alătora lui aseara telefon, zise o băgară xana. A drai de poate lexicolul este grețescu și armânescu. Și mai multe zboare, ala ca lexico mai lexico. Băgai și zboare, că cum zicem, ficioric, aoați nu băgai, este parago, este eu sfac de un zbor, le băgai tutti. Și tritul tora este, zici iară armânescu, grețescu, că cum era verdele, a lăsat lexico și unii sute de păzi de selide sunt, aesta doar așteptul care va să află să ne ajută, niheam, și vă scot. Poate n-avă care noastră seara. Și asta și tută cu zborul, ihos, cu CD, tută. Cu CD, muito bun. Și alante daule, eu scoși acum, Avdu și Ghivesescu, armânește, o drai una, de poate unul acel, eu scoși o carte, îmi zise, zise, un carte să scot eu, te mine, nu-mi didești. Am de lan să te voi, îmi duci să dar și ația și dar. Și drai defter lua Avdu și Ghivesescu și scoase stamuli, eu zice esto. Și ora am etim iara de gramatică, eu am ora să zic la tutti zbar cum eu am tine ai multe rimate verb nu mi zic cum zice, ne că nu știu cum zice, te nume fiamene sunt tot gramatica, nu într-o. O am și asta este care cu CD, ecografisite este. Și to idio vas ima știi misur aritmațiile. Idia și ația, ala, nu protestesc, am și alte lucruri. Și parai επειδή δρυμός eu bănaia cloții, bănai și trecum gine eram toți unăturile, cu ficiorile, cu vicinitate și ethimatele, noi ethimatele nu le lăsăm armeneștele, nu într-un casă tutti, ti preasine, tutti, cu hasca, cu iertare, cu tutti. Și este armeneștele ethimatele ti preasine, eu le dragi la scrio. Și le-am toate ne trecură, le-are și un video ne scânță. Și le scărsea mult ficioarele, mult. Ala, vedeam și tematele lor. Le băneam și ale. Și asta cultura, răpsei daule, una este pe trei moașe era baba mea, și daule era Agnanghia, trei, era ca un trigonul, să fțea. Trei moașe tirură ficioarele a lor. Trei, atunci era Germania, la nu de Germania, de ziliu și de predători, așiți. Alante iară este că și asta hoară iar crescui și asta avea multe ape. Apă, ca vicinitate avea șopătii. Și
Τώρα nu are, τώρα τούtă apa este, nu este bună, ți să drăm, alexi rolul. Și eu, câțai cu este șopatli, toate vicinătate și îngrăpsi toate timatele, toate ți se făcea la pânieri, la care era de, cum le, de raftele țangari tare pugează, îți avea băcali, îți lucruri să făcea acolo, le-am grăpsit. Și am doar își dau Nica să grăpsesc cu paplu, cum vine, ați drimoș, cum ți să dră. Așa, megala livadia și drimoș, da duna și ți le-am. Ăla vă le drăm, pregale. Multul lucru. Micărțimea, tine a câțaș de a îngrăpsi și armânești prota cu gramili cârțești, după aduchiș că este ananghis, băgăm și gramili latini, tas divăsească cât că mai mulți armâi care când nu știu ramili gârțești. Gârțești, mutrea. Și minduiam tora că știm că are multiturli tu care să îngrăpsești, permânești. Care este a tău sistem de îngrăpsare permânești? Cum li uidisiști zboarele ta să li spui că avem mai este sonori, cum ducem pânii și câteva oară este nu zbuchet cu toată îngrăpsare, multul ghini. Duchi, ți vrei să zici, multul mi pedipsie asta logoria. Că știu limba, știam cum zboresc cu și mărli și multul mi pedipsi. Gripsi părămiturile și protul viviu cu tare. Πιο πίσω. Ναι, εντάξει. Σες που νυχιά μάνα πόη. Ναι, έστα. Λοιπόν, când mi pedepsi multul, ți să dar și eu. La lexico esto, la lexico, de oații, de acloții, nu vreau să bagă este cafe un, ți zice, nu se grăpsește, lasă doar, nu se grăpsește, zice un pe span și zici, el nu se grăpsește, trebuie să nu se grăpsește, va schiară. Cumva, cafe un să nu grăpsească. Pe latină este, pe grăpsească este, pe iți vas bagă, poți să inspiră, fenete? Te Andreea ne cheamă. Не ливо пише, γιατί σε βλέπει και κρύβεται πολύ. Καλά, ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς. Și câțai, zici, va să dar a mea. Mi-a câțai riscând profesorul, eu vreau să le spun lucrul, câțe nu îngrăpsește, știți, câțe nu ofta, ei nu ghineați, mutriți. Eu nu dar nici doctora, nici dar ceva. Care să rămâninte și nigrați vă doctora, atunci vă zineam și doctora, grăpsesc cu timini. Câțe voi, limba o știu și voi să rămână. Adrai, le pun ce să dar? Să bag pâni. Cum să bag? Și adrai pâni și este le-am toate îngrăpsite și le cate viviu le-am nuntru. Care va le divisească ghinii, va să zborească multul ghinii armânești. Băgai pâni, cum să zic, băgai una nică. Eu zic că este mult mai mică de ala. Și nu este. Când este vor. Asta nici vorul. Băgai nicol și zic când este la bițita și zice jumătate. Să înclidă. Fiat.
când este femină, feată. Baguna nică a la t savdă. Când omul va să bă feata, atunci el este feata. Multe alte, știți, doar când este, zicem, limba. Limba. Savde și b. Eu băgai, dau m la grecească, dau m și un p. Că ți la grecească m, p, zice b. Băgai și un, dar poate limb. Este și d. Cam zicem, tora nu am. După avem Messi. Messi, savde Messi, un s. Care vrem să zicem purni, purni, vă băgăm dau. Uite, Messi, când este fcior, savde băgăm dau s. Când este Nica, zicem Nica nu vine. Nica nu vine, zicem. Un N. La care zicem Nica vine, Nica doarme, Nica cu dau N. Așa ți le-am. Dau S, dau L, dau N. Și care este, când le grăpsi, băgai un arhitectonisa, nu este, este este democrația. Nici știa, nici nu avea văzut armenești ca nu ară. Și zic, e trăfeată și vrea să meargă. Deci mutrea, vezi asta și găsea mai asta lăgurie. Deci știi armenești. Că nu vreau să iau aici sibă, vreau să iau un om, eu nu are văzut ca nu ară. Archi omul să ia și găsească a este, eu am grăpsită. Și din la asta. A asta, tora o țin la toate și cum latina că ți un grăpsi, poate și la protul, ala. Când vine Aurelia din România, Otopenă era, vine cu sorinul și multul utirumșa, multul itrămiare, îl dau ea asta, zici, cu cântiți. Era pe grețească. Este de protoviliu. Vedu Aurelia, scoate unul, nu zice ceva, ea zice, aoate ție zice, și vedu gripsește pe latina. Care este tu cadrul ăsta? Gripsește pe latina. Zici, ceva, zici, nax. Alante viliu scot tot pe latina de-aparte. Scot păimatele tot pe latina. Și tora iți gripsescu, o dă și pe latina și pe grețească. Că ți voi zduchească și aici, că ți armâni nu him așaua, him armâni soi, soți, sunt la tot Dumnezeu. Așa este. Mi-e că aflați tine tropul tău de îngrăsare, ca să vă cam aleșor ai găsit mai de armânie ți bănează gărții și îl ghivăsesc cu cam aleșor cu gramele gărțești, știi tu țalanță. Cum mă trantura că e petrecu Santa Gica, e petrecu cartea țea de ta cu un cadru cu cartea cu 3 permisii. Eu petrecut ora pe mesaj, de-ați am lucram. Și vreau să dau hăbarea mutritorilor a noștri, că m-ați vor să bagă vă la întrebări, pot să dar este lucru, să-mi live-ul se zvârtește ora pe Facebook, pe frânza Armâna mea media. Mindiam la turlia asta de îngrăpsare și la moabetea ți iasi când mea și tu mediile astea sociale ti standardizarea limbii. Tine cum veți este lucruri? Vă scoate si faptă de alicia standardizarea ti îngrăpsarea limbii armânească? Aș nu duci doar ție vreau să
Desi minduiește că vas poate să-ți facă acest lucru, să avem un maș, un turlii tu care să îngrăpsim pe armânești, un turlii standard de îngrăpseare. Ah, Minduiește că vas poate să ajungă armânie pe o minduiare de acest lucru. zice te grăpseare, unul turlie. Yes, E. yes. Eu nu pot să dar asta lugurie, că ce nu vă să, nu știu că ce tot na, quando aflam una meltrop era efcul. Efcul tas și fciorli și sibă. Ștora a esti, eu tot ziceam și la profesor. Eu le dar și voi care vreți, adrați-le. Vă să întrebăm, care vreți voi, să cu eu, și să ziceți asta carte, vrem să dăm și vă bagă și numai mea și eu să dar nu pot. Nu titini minduiam, care minduiarea ta tia este lucru. Că sunt moabeți că zvază să dar una turli, sibă una turli de îngrăpseare permanent. Eu știți, ești cu largă știți. Care își ducească vără cum este, nu mi cărteaște, cum duceaște. A esta este hreu, a esta este pripsească să facă, este să îngrăpsească, să nu cherem limba. A esta este. Tora, cum vă să îngrăpsească? Și că acum măhtare, care îți vrei să înveți, vă să afli trop. Te-țea tot u bag tu sidi, tot este, tas poate tinerii de ani, când vă spunem noi, să nu zică, more cană, nu să află să lasă ceva, și tot cum noi care vrem să dăm un lucru, să aibă tinerii alanții văzină de ani. De asta. Cumva, ca un să îngrăpsească, ar fi să ziți cum să ghivesească. De-ația eu și zui și multe zile măcai te asta lugurii, te aflu a asta, cum zic, asta forma, asta forma și o bag la toate bibliurile. Și că cum zic, și asta tora iar că era tu grețească, bag și pe latină, o duceaște. Ca fi un, că când bați zborul, vă ducească, unul vă ducească, nu le apseaște, te-țea ești cu altul. Politismolul, limba, itimatele, sțână. Cum vrem? Să nu fugă de asta, eu știam de vetlile. Să nu băgăm alte lugurii, să nu mintească. Să nu mintească. Că cum cântițele, că cum toate este, a este, eu avzim. Și când vrem să dăm și n-au cântiți, altul asta. A la vetle să rămână ca cum him. Cula, tine, așa cum zicem, erai 33 de ani dascală, la Ficiuriț. Ți axi vreun stres mai larg cât Ficiuriții ți învățași și de apoi să spui ți învățași tine de la Ficiuriț. Ți te învățară tine Ficiuriții. Treia. Κάθε lucru i-o dari, să-l dari cu vreare. Care să nu vrei un lucru și nu o dari de tine, nu o dari țiva. Mai gine du-te acasă și nu pedepse cană. Eu vrei mult fciorle. Vrearea multă vreare la fciori. Și asta era din mine. Eu nu duceam că ți-o dram că vreau asta. Că ți-a asta luai și de la dada mea. Vrea. Poate este chiar să era așa multă bună pedagogă. Asta ne zicea părinții și fciorile. Luai multă vreare de părinții de fciorile. Asta vreare are rămasă până tora. Adică din 10 de ani aproape Sfântul și mi cu vreare și când vă sardă de mine, asta este mai mult
Chertisiari, asta este kerdus de multe. Și asta eu drai, iar vas mi tornul la cântic. Asta îi zic și la fetele mele, și la lanță, ficiorini. Eu aveam și stradă de scale, ții astea. Ahurhești cu cânticul, iubițești cu cânticul. Că ți ficiorii tahina poate să aibă nărit în cu măsă, cu vestă, nu măcar, nu tare, nu... Cad, să dră. A dare un cântic, cât te aduni, și ficiorile să rosesc. Și când ea este spuți de la scăion, că ți iară sunt ficiorile, altul putea, altul nu putea, fugi cu cânticul hărsit. Cânticul. Învițare, și asta, eu zic, o drai, că nu ne-am părea că toți o adra. Ala, cum își faci, zicea părinții, și vor zin la scăio, alantus freații, ciciorlu, zise, iatru s-ar mână acasă și o l duc în brața oații, că va savdă, că ți trecem geni, zici. Oi, că trecem, că ți mathimatele va cate dascalul și l-o dară ca joc, să joacă, să joacă și nu duchească că este matemă și înveață multe în viață. Și asta, și de poate înveți la ficiori și alte lucruri. Le ziceam, eu că la tore eu sunt de 40 de ani alantă și ei, nu greșești cu tare și am bărțitat, mi bași și nu greșești cu asta, ce nu greșești? Cada om, le ziceam, cada om are una învărligare. El. Și alantul este alantul al lui învărligată, chicul său. Cada un are. Nu într-o toată, a dar îți vrei. Îți vrei. Vrei să faci nebun tu toată mârșa, vrei să faci bun. Este atât. Ala noi nu pripsește sensul talentul. A asta care îți putem susținem, va fi și chinunia mșată. Că ți-a, Ipon, nu este. Vrei să dari, vrei să îngrăpsești, vrei, dar nu că de vrei să dari, îngrăpsești tine. Nu-l cărtea lantul, că ți-o adrașești, că ți-o adrașești. A dari tine. A dari tine și spune că este mai bună de-a mea, e de-a ta, e de-a ta. Dar să nu cărtești salantul. Că ți-a îngrăpsi și un pimă, că limba, nu am spus asta, limba. Care ați vrei să spui în vană hărsim. Care ați vrei să nu spui în vană hărsim. Ne, vă spun, este mare, ăla poate să iau niște limba, că este parapon la limbălii. Vreți doar să spun, am limbi? Să lăsăm de pa? Gine, care este mult mare, să lăsăm. Să lăsăm și nu vă le zic toate, nu vă zic, este parapon la limbă. Cât se, nu vă zic, nici scânte. Uite asta, am și să ischili. Ține doar tine limba. Limba poate schiare, ma nu moare. Ma tine ia zâni, că ți zici că am zboare, că nu am zboare multe, că nu am gramatică, nu știu smișur, că ți-mi giudiți, că ești cu ună ceva, că ți-mi spuni ahât ziliu. A greșești și-a lăsat și limba, eu avzai, tu cuibul la casele, limba eu o zbura tăi oameni, eu te băgat o somnul, ți cânta, te văria, te ornipsea, limba eu m-aș ia să avzat o casa ta. Din isea să mi-a veni. Și nu mi vezi ca dușman. Și eu, corba de limba, multe ori mi-ascund, Micher, asta limba o vrură mulți oameni, lucrători, avzâți, alepți, cu putere mirirească.
ajunseră la toată Duniaua. Acolo nu se ajunge nici cartii, ma fara lor nu-și minduiră să greșească. Nu a greșit Patrida și le dea multe de este o amintare. Și acolo tu la axinitia nu a greșit limba, ma nici locul de munții de tpindo acolo isfeațără. Cu perifanii mi zborără, armatusiți, tugiari, chihăiați, chirageați, acolo tu munți grei cu pisterei. Nu aplicară capul la cană de octrat și Patrida le aduce aminte că ți-o ajutară. Și aici tuți i veriețele limba armânească zbura, fără să le hibarșini. Și cu asta limba să cătisea. Este, Arina, Mr. Năpursescu, că ți multe scherură. Și nu voi schiare și alte de limba noastră, iar zboare de dadele limbe, veaclea grețească și latina. Nu mi-alumtați cu mânii, că ți limbile tuti au un axie. Nu mi-a lăsați, a scăpați-mi, dor că cu atale zboarele nebunile. Nu te pizuia și nu judică ești, eu mi-țare și nica mi zborescu. Scoate-o de mintea ta, nebun nu fac și alasă-le ești vor să-mi în viață. Alasă și este vor să știarea, învițarea, apultismolul să-mi îngrăpsească. Ta să rămână tu în cadru și nu mi cherti tot na. Te plăcărsescu, nu mi deri în altul. Vezi că nu pot. Nu am anduhii altă. Lipsește niheam sevasi tinii, că ești cu mari, biternă, din scânță sute de ani. Știu că eu sibă ni bițita banilii, că acum îți fați yini oară schiară. Limba chiare, mă nu oare. Poate vără oară, tu vără puliță, tu vără ferită, va mi-află vără tiner, va sminduiască, va mi disclidă și poate, nu într-o la mine, îți va scunoască iți armase de-a mea clironomiau limba armânească. Să știți că atunci va scamărâd, că vă măresc cu tharul și mintea și poate și voi atunci să aduceți aminte că limba este sufletul aduniaului, chiru limba, chiru videala. Este un... Hărioasă că nu o spusești. Mult omușat. Da, știți, era unul că... Este parapolul al limbii. Ai venit șoații României, s-au părăstăsit cărțile tale, tu când i-am dat un sian dreapte de nipotul tău, Alexandru Gica, la românească de nipotul meu, cu Sorin în al doilea cu Măsă protestea mult, matematică mult bună și a făcut istorie, și Alexandru este mult. Doar vevea zici... Alexandru și matematică și istorie. Știi, dar și terminea mețedare și zici, ala nu adrăm. Când ne primneam tu București, când zici tuti al mea ții aste și zici grăpseau pe armânești și eu grăpsescu pe grețească. Tutea este să avem, dar să știi băcate unii line care este. Nu știu, poate să o dar urmare. Să am legătură cu Armânia, de București. Te asta spui? Iar zborul tilocări le ți-au legătură cu Armânia de București? Ne, tutte. Cum le ducești ațele andamusi cu Armânia de aua? Meaș la Suțata Culturală Armânească de București, cu Stanța, cloții la colcarea de la Para Armânească. Andamus de care să zic? Nu știu. Anda venit șoații și fură părăstăsite cărțile tale. Tu nici când andamus în dreptul de Alexandru. Cum le ducești ațele hopi de oară? Andamusili cu oamenii de aua? Eu mi am cățe dorâți oamenii, vizui și soia, vizui și cu sorini. Eu le aveam vizut în scânțe la 80 și vizui atunci la 18.
Ναι, Λελίνη, Βιτζούι, στούτε δουλειά ο ακλώτσι, αλλά στη Κωνσταντσα νιάσει, εγώ βρεάμ συνέγω κλώτσι και τσε, κακούμ μεντζετσιά τάτουνιου φωτζάκου την σερούνε, cu principessa, un pampori, e lui era di 4 anni atunci, lui fugea la mele, sorsa rămase aua, și îi punea Constanța. Și eu vreau să neg Constanța și să vedem iară cloții cum este. Și bărbatul nu zice, nu este. Și a zis Costica Canecheu, cu Sorin Șelui este, cu Sorin al doilea, babița lui și Paplu frați, sora Paplu era, și Alexandru zice, eu vă sunteți acolo. Știți că noi nu știm cană. Vă sunteți și în Losterie Samara, un filoxenie, eu nu zice, în Diatișom, ne primim la toată Constanța și la toate armeneșile hotel și toate, trecu multul ghine și doneau mult adunată și vrea să zborască. Și vrea să zborască, să cântă, trecu mult ghine. Și București, și de poate ne-asim și Călăraș, tu soi. Intram tu casă, soia maș, nu vidzum. Așa. Ula, aclotu gărții cuții alti lucreți cu vără altă suțată de armâini, dit vără altul că să bă, aveți adrate actării vără activitate de adun, vără eventul de adun? Să drăm de adun vărvivliu, Nu, desi pânător ai lucrat și cu alti suțate de armâini de acolo de gărții, desi adrați de adun, vără lucru. Să zici că ți mi climară, că ți tatăl și fiatele le duceam pe suțata de la Livăz, este? Și mi climară să drăm suțata amlerilor, armanes, zice. Eu să zic, nu eram tehtări, nu vreau, la care să voi și lucrez. Nu voi să escu mai și să mi spun ce escu, voi și lucrez. Și adrăm lucrul ăsta îi pripsea, ala nu arisea, nu arisi. Nu arisi și tețea din isi. De poate mi luară fermi, suțata fermi, adrăm în parastăsi mult bună și de lexicoi ajutar multul. Adrar mult duneau, avea 300 de inși, era de una mult bună parastăsi și avea venit, era și parască, era cu clarinul cloții, era mult bună. De poate neasim Verghea, de poate în climare și la Giumaia Eraclia, Velestino, Drimos, tuhoara mea, eu nu sunt doar mâini, acolo, și Tesaloniki Dimos cum zice? Este Mamarli, este tu sărună, acloți, este, în climar, să trăim și acolo un știți, a este. Aliuria, se va altul. Care sunt nădiile tale? La drama diadictiaca cu suțata armâilor de Athina, era mult bună și asta, nu le știam și nu le știu, nu le-am văzut în mașa și că cum te cunosc cu știinătora. Care sunt nădiile tale de limba armânească tu ieta ună sprindi? Care, nu am dus ghineoațe. Nădiile tale, care sunt de limba armânească tu ieta tu care bănăm tora? Care este? Nădia. Ți minduiești că poate si badrat de limba armânească tu ieta tu care bănăm tora? Ți putem să drăm. Yeah. A este iodară suțatele Horia, ta să înveață limba din dară. Ala este vrea să dară cu amărli, zicea, adrați și limba. Este, nu vă spățâm ceva,
Poate schireți θέση veți, să nu hiți acloți în altul. Αλλά σίγουρα σκερέτσου την βαρά. Αλλά nu vă scherem politismolul, cultura, nu vă scherem. Suțatele adară multu bune lucruri, mai multe. Este vor să adară. Este sunt andropati la, știți voi, știu și este o altă, nu poate să adară. Ba să drăm, câțe. Limba, vezi doar că ți chiar multe limbi. Și asta hoarea iuiesc eu, au un zborul, cum zic, horiatică, nu vă ziceam noați, nu știu, veaclie limba și o râpseră toată limba și o scăpară. Că ți avea moașele, știu nica. La noi nu proftesim. Ștora, eu ne scânți, nu vrea cântiți la este, eu învățăm atunci, ștora le cântă, ți le dari, cherum, când chiar inghițani de asta epohia, este mai fuzir toți vechii. Fuzir toți vechii. Și armasem noi, era după aspărgearea hoarelei, eu nu ne deam noi acloții să ne adunăm, ca cum să aduna vechii, și ți avzeam de la păpâie și la asta. Cheruma lanță. Și eu tot na vevea Miminduescu, nu întrebai care seara, tora, ala că cum zici tine, când crești, atunci ți iei mintea să întregi. Când ești tiner, toate sunt în dreapte, te harau. Și tora zic, poră, seara, miheam, când era papluș baba, ți lugurivă să. Ți lugurivă să. Ți vrei să întregi, tora. Tora, eu ți învățai de la tatăl, ăla, de el, multe. Din sărună, cum era ghineață, cum era să aduna cu mările din sărună, cu care era și ți zicea, la livădză, cum era. Multe aporii. La fuzirea este, nu știu mult. Asta. Mai că știu că era un mult mare nicotir, mai mare nicotir. Ne spui nici da o lucrești tai fata, ai da o feati, sunt ușale dascali și ai și sfinții nipoți și să ne spui știi nicutirul la tău, țiva, că lugizuma oații București și zbură mult mușat, cât se lipsește să avem angătan limba armânească să nu schiară și mi-e ciudusi mult când zbură atât mușat de limba armânească, așa că va năzăsti în da o lucrești fumea ta. Am dau fiati, Xenia și Iota. Tora pot zic că sunt mult bună fiati, adrai mult bun lucru, fiati buni, vițati, au dau diploma de cafeună, master și doctorat. Adrare și fumeali, zbură, ducheaște Iota, ducheaște multul ghine, că când zburam eu cu mana, zise eu le duchesc cu tutti. Ala că viță, știi, ținți limbii, ea va să știe cum să zburască și ghine. Ala când că ți grățească, englezească și germanica, le știi ca limba de să zburască și ți. Când învățai și ispană și italica, zise, tora țiva nu-i fuzi. Și eu mai să întreb de ori, când nu pot să aflu un zbor armânescu, dar să duc la grecescu, ia zinzi și asta o zic la italica și spanica și care este? A zis, nu, asta lugurie, eu mindui. Pești gherier ce paraculcume ti legge, mene che io da catalaveniora. Florentina, știți? Iota, Avde, fata mare. Catalaveniora. Și tu te le ducheaște.
Tora esta, zice, tutele duchește. Și ți tora tutele. Fiata mea, bravo, bravo, bravo. Molto bune fiate, ora să zilescu kiolas. Eram părinții, eu știam să băgăm ori, zicem, până la clo. Sibă și fiate, eu și să drară, singuri. În țară și lucrează. Cât intrară la facultate, lucra. Zicea când eu, nu bițească. Și noi lucram, bițim. Care ați vrei, le bițește toate. Și luară câte dau diplomă, una Aristoteli, una Macedonias, dau la facultate, university, cum le zic, luară și master, și eu talo și doctora. Și doar în diatri și avem ținți nipoți. Băneață. Câțe la nipoți, este când ai, nesești la lucru, aveai ficiorii, aveai zărăținile, pomul. Haide, vineri și fiatele dau le crescuși la mutreai, cum vă ducă lumăchile. Și tora vineră, tora drar poami, tora nidzem, și asta poame este dulci, cât se putem să hărsim, nu puteam cu fiatele, cu lucrul, și aveam, alătoră cu nipoțile, cu hărsim și avem un, știu că se până este, a esta îi pripsește toate părinții și dascăluții este, va să nu că este nărit acasă, este sibă să da la ficiori. Nu fixește ficiorul, noi mările l-o drăm. Tățea va dialogul, să zborâm. Câțe o dragi. Și când ficiorul ducheaște cu o dră, ardră că batea și să-l bați timorie, va zică, ghine spatul. Va să chisească. Tățea va multă ipomoni și agapi la ficiori. Dar poți, când vă crești, faci să aduni poamele, dulcile, coaptele. Și zicem sănătate, să avem, Dumnezeu să ne da sănătate. Sănătate. Procutia și mintea, macaoanul va să ia calea, asta în dreapta. Să hărsești să tai famoșată, să te hărsești din nipoți și la nipoți să te hărsești. Până aggiunsim tu bitisita ma betie, tricu, mi chiama molto di un scate jumitate di andași de... E care să curchesc cu ea, nu dinisesc și asta, așiți. Că ți-au harii mea, multe zboarele, că le băgași tu cărți, zboarele armânești, ne spui care Vasibă Zoris ne spune ți zbor armânesc cu țare Harei, ama aleazi un care vrei tine. Care? Un zbor armânesc, ți luai mult tu zbor armânesc? A ești un zbor, eu vă zic că olas, mi-a risit multul, ne-o zise Scopia, cu Sorin Iara, Dimitri Mitel, Cherum Manușel, multi zbragramă știam toți și știam multul din limba și latină și putea să dară. Asta îi zici, limba este sufletul aduniaului. Cheru limba, cheru videala. Și un alt zbor îi zicea aușli. Când vedea, să încaci. Că noi armâile ne încăcem. Și zicem, nu vă încăiceați ca laile și nu vă încăiceați ca câinile. Vedem asta, Dimitri. Lăsați-le încăcerile. Vedem ce poate cate unul să dară. Și avem multă bună tinerată. Ala nu aproache să dară ceva că
nu le proache ăștia nu vor să lasă acolo eu au acațată și nu vor să le iai. Îmi pare ziliu, că mi-a fără ziliul asta, ziliu să nu avem. Asta. Bați në shtiro kama bun. Ne Tirolul să alexești tot na. Zburăm știi când titi ai spus că băgași tu cărțile tale și când titi zburăscut de hoara păpăinilor de livăți. Ai vreo cântic si țarisești multul de multul? Cântic? Yes. Prota, cântic lui Gius. Dischi giorni, ochii de amor. Asta multul mersi. Ala nu pot să cântu, doar disi. Ftihos le-am îngripsite. Multul și asta cântic altora am îngripsite la cântic lui Iurgițeam și la fetele mele și tora la nipoții. Și te spun că le-am, când ne zem te durniare, că vor toți dormă cu bine. Toți vor să doarmă. Azi aveam Niclu, au și nărăit și înverinat fugi, că ți zici, doar nu pot să țin, că eu vă să am altă luguritor seara. L-învițai și un nani, asta eu scos, ficior la mel, nani, poi la mel, nani, steaua mea, nani, somnul imita stilea. Și după le zic cu nu te arăt de fiată Mersi. Nu te arăt de fiată nică, o ziceam și la fiatele mele și doar la nepoții, că ți este un cântic care multe zboare, eu poți, este cu arâu, este cu muntea, este și are tuti, este și cior eu avdu. Și tora vede este un niclu, este ala și mă mărli și el de 4 ani, că streț lege, nu vă spoți, dar streț și zici, asta că ți o drăm. И când îți duci sunt trapezii, dar să nu se gudească din niclu, zic, caplu. Tora zic, nu zicești caplu azi, nu zicești caplu și l-o gudii. Când vă crească, vă zic că eu am avut acest zbor. Urechea și mintea și are băgat în scânti zboare înăuntru tu minte și când vă săcați, vă lea vivliurile astea care îți vasă, eu am avut în scânti zboare, azi vezi și alante. Așa ți este. Și cânticul este, intră înăuntru tu minte. Așa, că li dai estima largă și cât nipoția tăi. Eu mi-ai resi multul și un cântic turlia tu care cânta și un cântic a Oanda veniși București la suța ta culturală armânească. Era ța nu va da dasmi mărită și era nicheamă alt turli iholu cântat și mi-a resi mult de v-ați-l petrec că l-o băgai tu un scurtul video. Da, bine, dragi. Asta nu vrea da dasmi mărită, nu știam. Și când eu îngrăpsi pe imatele și cântițele, negunoară, în hoară, era tatăl meu, și l-a adus cânta asta, nu vrea, da, lăsmi, baba, că eu țin este cânticul, nu l-am avut, ca nu, și îmi zise este cânticul. Și când o avut una din România, nu știu care era, la mare, zise și ți-o cântam. Că și afendi le avza cântițele tutea este de mărli, că era și el ficior, băgat în minte, băgat în cap, îți avza. Și zis, era un babian, la Căianițon, un alfafa, zicea, Saramandu, știa toate cântici. Eu de acolo, zise, afendi meu, de acolo ți le avzam toate. Și tățea, zic că era așiții, că cum era vechii. Și alante era, șate și ățea, cântic Stiriana al Tomi, al Gaitazii. Ațea este
tutti piha, era tutti timlieri, era di megala de livăzi era, de livăzi. Cânteți-le tutti. Și asta aflai tu hoara drimoș, eu avea bună boațe și au cânteța lor. Și tot zic, și livăzile și drimoș au apă, arați și multă apă, de-ați aveți și boațe bună tuți și scuteți și cântiți. Acel chiar, Zăsim ti zborul armonescu, zăsim știi cânticlu, ți tare care ai vră măcare, ți tare măcare, tutti măcările sunt buni, nu zicem tora ti neliște asta, este leafli ștora. A este nu leafli. Tora, vreau, adar și tora, adar, ala mana, când adrațea pita de praș muliata și învârtită, și tot tăvălul marli era că măcare, că te prânzul măcare era, nu era așa, ația vreau unoară, o adar și o adar tu nică, tăpsi, și o vor fiatele mult omeale, mult o risescu ăsta pita. A ăsta eu nu afli multul, este cu lastra. Cu lastra știți? Știu. Când aveam oile, eu spunește oile și agările, nu și eu am țăsut și la război, iambule, am toars, baba clos mi vedea și ți-a dat, e să spun fiată, și eu dram ca cum baba. Tora să-am fuslu și care va să dar. Oile, cu lastra o tontna, o hirbea tatăl meu. Unicheam sare într-o. Ația era ca cremă. Mult bun. Asta nu afli. Tot de ația, zic, măcările daxe, când a cu crefaraci, cu carne, cu oaie și dar era ala. Asta nu afli, Tora. Nu afli. Cu asta nu afli. Eu snedzi, eu să afli. Ba nu vră copii de oi. Asta dăm era. Ne, copii de oi. Eu, când de-adim noi copiile de oi, de-adim când trecum la Fălchețel, toți la Panepistimiul Neasip, cât vedeam copiii de oi, ștora mică, le cremăm. Ajutară multe tăipuri. Te-ațea, noi asta noastră, nu vă săgiunăm canuar, că învățăm, știm și iarba să adunăm și verzi să adunăm, ca să drăm pită, știm de toate știm. Și păm și gărdină și tare și oai care să avem, știm, vă drăm și edlu. Prioasă cu la timobeta de toara seara, tu bitisită, vreau niheamă să spune, ni petricuși tora de la Sapreasini, ni petricuși un scurtă, nu știu, si meresi multo. Care ați vrei să-l zici, niheamă, te-aței doi soți, ți-ai mina calea și unde ei trapsi ună pliscute la lantul, care ați vrei să-l spui, niheamă. Să spun, tora, nu am lipsit. Nu, așiți. Să zic, era doi soți, ne-au petrecut un soț, îngripsea și el multe, și te preasă, și eu zic, nu îngripsesc cu și te rămânească. Era doi soți, imna în cale, și acolo da una pliscută a sosul. Și alantul verinat, zis toarină și înrăpsi. Azi, mai bunul soțul meu, ne plăscăni una de față. Nu ținură inati și cățară simnă iara și cât duseră, acolo era căzu, doar o nu te misesc este, dar va scădea tu apă, snica. Și soțul ațel prescânit a scăpă. Și el, pe chiatra înaltul, grăpsi. Azi, soțul meu,
mi-a scăpă de necare. Și întreabă Tora soțul țel, câțele, când îți dă unul pe față, o îngrăpsești pe arină. Și Tora, eu te-a scăpai de acolo, îngrăpsești altă pe chiatră. Zice că nu pripsește să ne inati și cât îți iaște pe arină, fugi. Noi iaște pe chiatră, armâni. Și să ne iertăm. Și prea să ne sănătate cu sănătate și cu Paștele să ne ghină hrios cu un ou aroș. Perioasă cola și sibă, să avem cât cam abține lucruri te îngrăpseare tu arină și cât cam multe lucruri te îngrăpseare pe chiatră. Deci, ghine care stau cu multă Florendina. Si ghini cu toată taifa, ne hărțim mult timp abătea de toara seara și să așteptăm toți cu Paștile și cum dusești, cu harau, cu sănătate. Harau și cu ouă roș. Ευχαριστώ mult τη κλιμάρη. Perioasă. Ευχαριστώ mult toți eu navdu toara seara. Cât putem, să ne de limba românească și este o ευκαιρία să zburăm. Că a rămas răpsâni oameni, să zburăm și nu avem și ευκαιρία să zburăm. Și asta ne dă toată ευκαιρία să zburăm limba românească, să nu o greșim. Eu am rămas de mobilea de toara seara, mi-a rămas să dau lucruri și tu minti, că am greacă mult lucrez, mult să dare lucrurile cu mirachi. Mirachi, vreari, este ceva asta. Dăderi ca fi lucru cu mirachi și ca fi un pe calea lui smutrească să dară țiva. Țiva el, ațea să dară, și să dară, smutrească să dară ghini și să nu cârtească alantul. Mersi mult, mersi mult aceste lucruri și după că mă vedea de tora seara, aia ne armasire tu mă două. Mihărsescu și poate să duci multe ala daxi, tora macă în deade și ți o ară să zburăm. Mă hărțeam să zburăm și cam mult, ama nu vrem să-i pedipsim și mutitoria noștri. Și așa că îi așteptăm alantă joi, tunica unul mobeti armonească și tora le spunem seară bună și noapte bună, snăbânat. Noapte bună! Noapte bună, ευχαριστώ mult la toți. Știi, ne sești ghini și bravo te asta eu dar cu cât merachi. Armâna mea, media. Armâna mea media. Cât putem, cât va să adrăm ca fi om din noi. Am asma greșim să adrăm. O, și n-a greșit. Bravo, mult ghine. Bravo. Seară bună. Noapte bună, seară bună, bițime, bițioară.